Vegetarianism. O alegere personală, o simplă preferință alimentară sau o ideologie bine camuflată. Hai să lămurim ce înseamnă de fapt o ideologie și cum poate un obicei legat de alimentație să ajungă să dicteze viziuni, comportamente și chiar hotărâri politice. Cuvântul ideologie a fost intens utilizat de gânditorii secolului 20. Ideologia este o conștiință deformată, prefabricată, adică un ansamblu de idei construite de altcineva, împachetate atrăgător și oferite oamenilor cu scopul de a le înlocui gândirea proprie. Ideologia nu te îndeamnă să gândești. Ea îți oferă un set de gânduri gata făcute. Tu nu mai gândești, tu doar adopți. Tu nu mai cauți adevărul, tu repeți formule. Vegetarianismul, în forma sa strictă și moralizatoare, a depășit de mult granițele alegerii personale. Nu mai este vorba doar despre sănătate, ori grijă față de animale, ci despre o nouă formă de moralizare colectivă. Alegi să mănânci carne? Ești văzut ca înapoiat, insensibil și non-etic. Nu mai contează cine ești, ce spune corpul tău, din ce cultură provii. Ideologia te etichetează, te clasifică, te arată cu degetul. Asta este prima funcție a ideologiei, să împartă lumea în cei buni și cei răi. Dar cum se răspândește această corectitudine alimentară? Prin aceleași căi prin care s-au impus toate ideologiile. Școala, presa, mai ales organizațiile așa zis independente sau ONG-uri. Multe dintre acestea nu sunt simple inițiative civice, ci adevărate laboratoare de idei prefabricate. Organizațiile care susțin protecția animalelor, salvarea planetei sau alimentația sănătoasă nu acționează doar din grija față de om. Au o agendă de implementat. Se promovează în școli mesaje prin care copilul învață că a mânca carne echivalează cu a distruge natura. Se organizează târguri, ateliere, conferințe, toate susținute de surse de finanțare